Mă numesc Stella Frost și am 32 de ani. Într-o seară de toamnă, în casa bunicii mele, atmosfera era încărcată de emoție. La cina de ziua recunoștinței, plină cu 31 de invitați, un moment neașteptat a spart liniștea. Tatăl meu, cu un pahar de whisky în mână, a murmurat despre mine, spunând că sunt independentă și că nu fac parte din această familie. Când unchiul meu a întrebat ce voia să spună, el s-a uitat direct la mine și a repetat mai tare: am terminat cu prefăcătoria. Nu este fiica mea. Acea seară a fost marcată de un vacarm de furculițe căzând și de întrebări confuze venind din partea verișorului meu de doar 7 ani, care a întrebat: de ce strigă unchiul Richard? 2 mătuși au sărit să strângă farfurii, neștiind ce altceva să facă. Dar ceea ce nimeni nu știa, ceea ce mama vitregă se asigurase că va rămâne un secret timp de 2 ani, se afla într-o cutie de pantofi acoperită de praf, în dulapul din hol, la nici 3 metri de locul în care stăteam. Bunica mea, înainte de a muri, mi-a spus odată: nu căuta necazuri, dar dacă necazurile vin la tine, acolo este răspunsul tău. Întorcându-mă cu 19 ani în urmă, la săptămâna în care mama a fost îngropată, îmi amintesc cum totul a început să se schimbe. Aveam 13 ani când am spus adio mamei mele, înfruntând un cancer ovarian care a luat doar 8 luni pentru a transforma diagnosticul în înmormântare. Stăteam la marginea sicriului, îmbrăcat într-o rochie neagră pe care mama o alesese pentru balul de absolvire a clasei a 8-a, pentru că nimeni nu s-a gândit să-mi cumpere ceva potrivit pentru o ceremonie de funeralii. Tatăl meu stătea la câțiva pași distanță, fără să-mi întindă mâna sau să mă privească, ci doar fixând sicriul cu un aer de dezamăgire, ca și cum acesta i-ar fi datorat ceva. Bunica, Eleanor, m-a strâns în brațe, presându-mi capul în haină ei de lână, șoptindu-mi: respiră, draga mea. Doar respiră. Mâinile ei aveau miros de lavandă și cremă rece. Am rămas în brațele ei până când lucrătorii de la cimitir ne-au spus că e timpul să plecăm. La 4 luni după aceea, tatăl meu a adus acasă o femeie pe care o numea Diane, o prietenă de la serviciu. Diane avea o fiică, Lauren, de 9 ani, cu bucle blonde și dinți de lapte în creștere. M-a privit cu un zâmbet care promite o prietenie strânsă. Tatăl meu a ridicat-o și a dus-o la mașină, un gest pe care nu-l mai primisem de la 8 ani. În 6 săptămâni, Diane s-a mutat la noi, iar în 8, camera mea de la etaj, cu fereastră ce dădea spre arțarul pe care mama îl plantase, a devenit a Laurenei. E mai mică, i-a explicat Diane, așezând plapuma roz a fetiței pe patul meu vechi. Are nevoie de soare. Astfel, m-am mutat în subsol, într-o cameră cu pereți din beton și o fereastră la înălțimea tavanului. Am lipit certificatul meu de onoruri lângă întrerupător, pentru că nu aveam unde altundeva să-l pun. În octombrie, bunica mea a venit în vizită. A pășit prin casă încet, admirând fiecare colțișor. Când a ajuns la subsol, a stat mult timp în prag, privindu-mă ca și cum încerca să înțeleagă tot ce se întâmplase. Privind înapoi, am realizat că acea seară de marți a fost una care mi-a marcat viața. Aveam doar 15 ani când am auzit pentru prima dată cuvintele care aveau să-mi bântuie gândurile. Era târziu, iar un proiect școlar mă ținea treaz până la 11. Am decis să urc la etaj pentru un pahar cu apă și m-am oprit în ușa bucătăriei, surprins de lumina care strălucea și de vocea lui Diane, care părea să plutească în aer. Folosea un ton atent, acela pe care l-adopta când voia să obțină ceva. Ai privit-o vreodată cu adevărat, Richard? A întrebat ea, iar eu m-am simțit brusc ca un intrus în propria mea casă. Tatăl meu stătea la masă, cu o sticlă de bere în față și cravata încă legată, dar cu privirea pierdută. Ea nu are maxilarul tău. Nu are ochii tăi. Tăcerea s-a instalat, înconjurați doar de zumzetul frigiderului. Diane a continuat, cu o notă de melancolie în voce: Margaret a fost singură în anii în care ai călătorit pentru muncă. Erai plecat 3-4 săptămâni în fiecare dată. O femeie ajunge să simtă singurătatea, Richard. Cuvintele lui Diane, rostite cu o familiaritate străină, mi s-au părut ca un atac la adresa mamei mele. Tatăl meu a rămas tăcut, neapărat defensiv, lăsându-se purtat de cuvintele ei ca o ploaie care se scurge în solul uscat. De atunci, privirea lui a evitat-o pe a mea. Nu înțelegeam de ce. Mă simțeam vinovat, credeam că poate îi aduceam aminte prea mult de mama, că văzându-mă îi provoca durere.
așa că am început să mă străduiesc mai mult. Pregăteam cina de 3 ori pe săptămână, îmi mențineam notele perfecte, curățam bucătăria fără să fiu rugat. Mă oferisem voluntar pentru orice sarcină pe care nimeni nu o dorea. Dar toate eforturile mele păreau să fie în zadar. Diane continua să planteze semințele neîncrederii, dar niciodată nu mi le adresa direct. Vorbea cu mătușile la picnicuri, lăsa aluzii la Crăciun. Totul era indirect, negabil. Richard se confruntă cu multe. Se uită la Stella și pur și simplu se închide. De fiecare dată când spunea asta, era ca și cum ar fi pictat o furtună care se pregătea să lovească, lentă și inevitabilă. În acea iarnă, sub bradul de Crăciun, Lauren avea 12 cadouri, în timp ce eu am primit unul singur, o eșarfă. Eticheta spunea de la tata, dar scrisul era lui Diane. Când am împlinit 18 ani, am încercat să-i cer ajutorul tatălui meu pentru facultate. Era o duminică, iar noi stăteam pe verandă. El citea ziarul, iar eu repetasem conversația în fața oglinzii din pivniță de 6 ori. Tata, am fost acceptat în programul de asistență medicală de la UConn. Răspunsul lui a fost o simplă privire în paginile ziarului. O să mă gândesc la asta, a spus el, fără să ridice ochii. O săptămână mai târziu, Diane a anunțat la cină că Lauren va merge la Whitfield Academy, o școală privată, cu 40 de minute mai la nord. Totul era plătit, taxe de școlarizare, uniforme și un laptop nou pentru orientare. Tatăl meu a zâmbit la Lauren de peste masă, mândru, spunându-i, o să faci o treabă grozavă, fetiță. Eu, însă, nu am primit niciun răspuns despre UConn. Tăcerea lui era răspunsul. Am fost nevoit să iau împrumuturi federale, să lucrez la cafetaria școlii dimineața și la bibliotecă seara, îmbinându-mi munca cu studiile în cei 4 ani de școală de asistenți medicali. Tatăl meu m-a sunat de 3 ori în tot acest timp, fiecare apel având aceeași întrebare: când te vei absolvi? Nu pentru că ar fi vrut să vină, ci pentru că Diane voia să știe când aș fi plecat complet din casa lor. Ziua absolvirii, în mai 2015, m-am îndreptat cu încredere pe scena ceremoniei, purtând un halat alb. Dar tatăl meu nu era acolo. Într-o săptămână călduroasă de vară, el și Diane au zburat spre Florida pentru absolvirea liceului a lui Lauren, o zi pe care o așteptaseră cu nerăbdare. Au ales să participe la ceremonia ei, dar ceea ce a făcut-o cu adevărat special a fost prezența bunicii mele, așezat în rândul al 3-lea, în mijlocul auditoriului, aplaudând cu mai mult entuziasm decât oricine altcineva. După ceremonie, m-a dus la prânz la un mic restaurant în care mergea de 40 de ani, unde am savurat sandwich-uri cu brânză grătar și supă de roșii. În timp ce ne bucuram de masa noastră, bunica a glisat un mic săculeț pe masă. Când l-am deschis, am găsit un colier din aur, simplu și delicat, încălzindu-se în palmele mele, provenind din buzunarul ei. Acesta a fost al mamei tale, mi-a spus ea cu o voce blândă. Poartă-le aproape de inimă. De atunci, l-am purtat în fiecare zi, fără să știu că în interiorul pandantivului se afla un mic bilețel pliat, un secret ce avea să rămână ascuns timp de 4 ani, până în ziua în care bunica a decis să-mi dezvălui adevărul despre tot. Tristețea a venit brusc, în joi, în martie, cu 2 ani înainte de Thanksgiving-ul care avea să schimbe totul. Am aflat vestea într-o dimineață de sâmbătă, când telefonul meu a sunat. Era mătușa Ruth, cu vocea tremurândă. Iubitule, Eleanor a plecat joi noapte, în somnul ei. Când am întrebat despre înmormântare, tăcerea ei a spus totul. A fost ieri, Stella. Am condus 6 ore până acasă, la casa bunicii, acolo unde trăise timp de 51 de ani, unde 3 generații de Frost se adunaseră pentru cinele de duminică. Când am ajuns, florile funerare deja începeau să se ofilească pe verandă. Diane a deschis ușa. Oh, Stella, am încercat să te sunăm. Însă nu încercase. Am cerut să intru în camera bunicii doar pentru a sta puțin lângă lucrurile ei. Diane s-a așezat în pragul ușii, nu blocându-mă, dar totuși impunându-se. Lucrurile lui Eleanor sunt în curs de sortare. Te vom anunța dacă este ceva pentru tine. Am privit dincolo de ea, în bucătărie, și am zărit un plic Manila, parțial ascuns sub un circular de la magazin. Adresa de expediere era scrisă cu litere albastre,
Alderman și asociații, birou de avocatură. Diane mi-a urmat privirea, iar cu o mișcare casuală, am împins plicul sub un morman de corespondență, ca și cum ar fi făcut ordine. Când va fi citită testamentul, i-am întrebat. Nu va fi o lectură formală, i-a răspuns Diane. Richard a discutat cu avocatul. Eleanor i-a lăsat casa lui, asta e tot. Rudele au venit și au plecat în acea săptămână, nimeni nu a contestat decizia. Richard era singurul fiu, așa că totul părea să aibă sens. Dar pe drumul de întoarcere, vocea bunicii mele răsuna în minte, o amintire din anii trecuți, când stătea în ușa subsolului și spune: aceasta este casa mea. Pe când treceam pe lângă dulapul din hol, mâna mi-a atins ușa, am ținut-o câteva clipe, apoi am lăsat-o să alunece. Credeam că bunica nu mai este, că tot ceea ce păstrase nu mai conta. Dar m-am înșelat. Trebuie să mă întorc cu 3 ani înainte, în 2019, ziua în care mi-a spus adevărul. Bunica avea 77 de ani și era la fel de lucidă ca un cuțit. A organizat un screening medical pentru familie, știind că bolile de inimă erau adânc înrădăcinate în familia Frost. Soțul ei, bunicul meu, murise de un atac de cord masiv la doar 61 de ani. Voia ca toată lumea să fie testată. A rezervat o zi de sâmbătă la cabinetul doctorului Perkins. Richard a venit. Am venit eu. Mătușa Ruth a venit din Hartford, împreună cu câțiva averi. Toată lumea a fost chemată să doneze sânge și mostre de salivă pentru un panou de risc cardiac. Richard a semnat formularul de consimțământ în timp ce savura o gogoașă din sala de așteptare. Nimic ieșit din comun, o procedură obișnuită. 2 săptămâni mai târziu, bunica m-a invitat să vin la ea acasă, singură. M-a întâmpinat la masa din bucătărie, unde 2 cești de ceai erau deja pregătite. O priveam cum analiza cu privirea aceea familiară, ca și cum ar fi putut să vadă toate versiunile mele, de la 13 la 27 și până la 40 de ani, toate în același timp. Am auzit ce i-a spus Diane tatălui tău, i-a început ea, cu o voce calmă. Despre mama ta, despre tine. Inima mi s-a strâns. Nu este adevărat, Stella. Niciunul dintre lucruri. Mama ta a fost fidelă. A fost o femeie bună. Și am dovada. M-a privit cu intensitate care mă făcea să simt că se află în spatele fiecărui cuvânt. Mi-a spus că a cerut celor de la Hartford Genomics să efectueze un test de paternitate folosind mostrele de sănătate, atât ale mele, cât și ale lui Richard. Eu dădusem mostrele cu bună știință, iar ea ceruse testul suplimentar cu acordul meu. Acum, mă întreba dacă îi dau consimțământul. Fă-o, i-am spus eu fără să ezit. 3 săptămâni mai târziu, rezultatul a venit. Probabilitatea de paternitate era de 99.998%. Bunica a sigilat rezultatul într-un plic, alături de o scrisoare pe care o pregătise deja. A pus totul într-o cutie albastră, împreună cu o fotocopie a unui document pe care nu-l înțelegeam pe deplin încă. Mi-a arătat unde l-ascunsese, în spatele pantofilor ei vechi din dulapul din hol. Nu căuta probleme, mi-a spus ea. Dar dacă problemele vin la tine, acolo este răspunsul tău. Avea de gând să se confrunte personal cu Diane. Părea să aibă un plan, dar voia să aștepte momentul potrivit. Dacă mergem acum la ele, Diane va răstălmăci totul. O va face pe tatăl tău să aleagă. Și acum, va alege pe ea. Din păcate, bunica a murit înainte ca acel moment să vină. Și am păstrat promisiunea. Nu am deschis cutia. M-am rugat să nu fiu nevoită să o fac vreodată. 3 săptămâni înainte de ultimul Thanksgiving, telefonul meu a vibrat cu un mesaj de la Lauren. Asta era deja ciudat, pentru că Lauren și cu mine nu eram apropiate. Nu ne era dușmănie, dar trăisem vieți paralele în aceeași casă fără să ne cunoaștem cu adevărat. Îmi trimitea mesaje poate de 2 ori pe an. De ziua mea, de Crăciun, cam atât. Tatăl vrea ca toată lumea să fie acolo anul acesta. O cină mare. A spus să te asiguri că vii. Am citit mesajul de 3 ori. Ceva în expresia asigură-te că vie mă deranja. Sună mai mult a chemare decât a invitație. În acea seară am sunat-o pe mătușa Ruth. Am primit un mesaj ciudat de la Lauren,
i-am spus. Despre Thanksgiving. Ruth a tăcut câteva momente. Apoi a spus, am auzit lucruri, Stella. Diane a fost mai insistentă decât de obicei în legătură cu Richard. Despre tine, despre casă. Ce e cu casa? Am întrebat eu, simțind cum un fior rece îmi străbate spatele. O prietenă de-a mea, Gail, agent imobiliar pe Birk Street, mi-a spus că Diane a sunat o săptămână trecută și a cerut să vină să facă o evaluare. Mi s-a tăiat respirația. Își dorește să o vândă. Își dorește ceva, i-a spus Ruth. Am rămas așezată pe podeaua apartamentului meu, fixându-mă pe perete. Piesele puzzle-ului începeau să se așeze la locul lor. Diane voia să vândă casa. Dar dacă mătușa mi ascunsese ceva despre mine în documentele bunicii și eu începeam să cred că era adevărat, atunci Diane trebuia să mă scoată din ecuație mai întâi. Nu legal, ci emoțional. Era o zi de Thanksgiving, iar Stella se pregătea să-și înfrunte demonii. În adâncul sufletului ei, știa că Eleanor, bunica ei, își dorea ca ea să fie umilită, să se simtă atât de distrusă încât să nu mai aibă curajul să-și revendice nimic. Ruth, prietena ei cea mai bună, îi povestise despre o cutie misterioasă. Dacă lucrurile devin prea complicate, amintește-ți de ea, îi spusese Ruth cu o voce blândă. Stella își amintea perfect unde se afla cutia, dar în acel moment hotărâse să nu o folosească. Mergi la Thanksgiving, îl îndemnase Ruth. Dar mergi devreme. Stella aproape a protestat, dornică să rămână acasă, să-i lase pe ceilalți să savureze cina și minciunile lor. Însă Ruth a insistat, voi veni și eu, chiar dacă nu sunt invitată, pentru că am promis bunicii tale că voi fi acolo în ziua de Thanksgiving. Așa că, la ora 14:30, Stella a parcat în fața casei, cu o jumătate de oră mai devreme decât era așteptată. Aerul rece de noiembrie îi tăia respirația, iar casa arăta ca o copertă de revistă. Diane, mătușa ei, angajase pe cineva să decoreze veranda cu ghirlande strălucitoare, iar lumini albe străluceau printre arbuștii de box. O coroană împodobită înfrumuseța fiecare fereastră. Totul era splendid, dar avea un aer de spectacol, ca și cum fiecare detaliu fusese planificat cu minuțiozitate. Stella a urcat pe treptele verandei, purtând o sticlă de vin, așa cum făcea în fiecare an. Rochia ei tricotată de un burgundi simplu se îmbina perfect cu pandantivul bunicii, purtat cu mândrie la gâtul ei. Părul lăsat liber, singura ei apărare fiind adevărul pe care spera să nu fie nevoită să-l folosească. Diane a deschis ușa înainte ca Stella să apuce să bată. Stella, ce bine că ai venit, draga mea! A tras-o într-o îmbrățișare strânsă, ținând-o de umeri un moment prea lung. Zâmbetul ei era larg, dar ochii ei scanează, citind-o așa cum o făcea întotdeauna. Apoi, cu mână pe spatele ei, a îndrumat-o spre bucătărie. Vino să mă ajuți cu sosul de merișoare. Pe măsură ce treceau pe lângă hol, Stella a aruncat o privire către ușa dulapului. Cu un mâner de alam alb, era la doar 8 pași distanță. Putea vedea marginea suportului de pantofi printr-o fisură de sub ușă. 8 pași. Dar mâna lui Diane o îndemna în direcția opusă. În bucătărie, furnizorii pregăteau aperitivele. Diane se dăduse în spectacol, cu farfurii încălzite, șervețele din pânză și argint adevărat. Nu era o cină de familie, ci un adevărat eveniment. Stella a aruncat o privire dincolo de ușa bucătăriei spre living. Richard, tatăl ei, stătea într-un fotoliu lângă fereastră, pierdut în gânduri, cu un pahar de macacher în mână. Era 3 după amiaza. Salut, tată! El a întors capul, a privit-o, dar ceva în privirea lui s-a stins rapid. Ai venit, i-a spus el, fără niciun alt compliment, doar o confirmare, ca și cum ar fi bifează un nume de pe o listă. Pe măsură ce mașinile intrau în curte, zgomotul vocii rudelor care se revărsau pe verandă umplea casa. Stella nu ajunsese încă la dulap. La ora 15:15, casa era plină de oameni. Veri pe care nu-i mai văzuse de un an, prieteni de golf ai lui Richard, cunoscuți ai lui Diane din clubul de lectură. 2 femei pe care nu le întâlnise niciodată, ambele supradotate, râzând prea tare la glumele lui Diane. Așteptând o oportunitate de a scăpa,
Stella a observat-o pe Diane angajată într-o discuție cu furnizorul despre sosul de friptură, în timp ce Lauren se ocupa de aranjarea cardurilor de masă. Richard rămăsese nemișcat în fotoliu. Cu o mână pe un prosop de vase, Stella a murmurat: "Baia", fără să se adreseze nimănui anume. Holul era gol, doar paltoane pe cârlige, suportul de umbrele și dulapul la capătul îndelungat. A mers cu pași normali, fără grabă, inima bătându-i rapid în gât. A deschis ușa dulapului. Într-o cameră plină de amintiri, iarna șcroia drum printre hainele vechi. Pe rafturile de sus, paltoane groase așteptau să fie purtate, iar pe podea, pantofii bunicii erau așezați cu grijă, de neoprit de la moartea ei. Încălțările ortopedice, beș și blemarin, păreau să fi fost uitate de toată lumea. Nimeni nu se obosise să le miște, lăsându-le să strângă praful timpului. M-am plecat, simțind o curiozitate crescândă, și am întins mâna spre ultimul rând de pantofi. Degetele mi-au atins un carton rece și prăfuit, colțul unei cutii. Când am scos-o, am realizat că era o cutie de pantofi vechi, de un albastru estompat, cu logo-ul Nike aproape șters. Nu părea nimic special, mai degrabă un obiect destinat unei donații. Dar tocmai asta era esența bunicii: ascundea cele mai prețioase lucruri în cele mai obișnuite locuri. Am simțit o mișcare în interiorul cutiei când am înclinat-o, o rază de lumină, câteva foi de hârtie, pași ușori. Lauren a apărut la capătul holului. "Oh, salut, Stella! Ești bine?" Am împins cutia înapoi, simțindu-mă vinovată. "Da, doar căutam un numeraș pentru palton." A dat din cap, apoi a continuat să meargă. Am numărat până la 10 și am scos din nou cutia. De data aceasta, n-am mai pus-o la loc, am ascuns-o în spatele paltonului bunicii, acel lung palton din lână care încă purta un strop din parfumul ei de lavandă. Am închis ușa dulapului și m-am îndreptat spre bucătărie. Diane m-a observat imediat. "Ai lipsit o vreme." A fost o observație neutră, de parcă își dorea să știe ce se întâmpla, dar nu avea de gând să întrebe. M-am simțit nervoasă, dar știam că cutia era în siguranță, rugându-mă să nu fiu nevoită să o deschid vreodată. La ora 4, Diane a chemat pe toată lumea la masă. Am privit cu uimire la aranjamentele de pe masă, carduri de plasare, pe carton crem, cu frunze aurii presate în colțuri. Trebuise să fi muncit ore întregi la ele, sau poate că plătise pe cineva să le facă. Richard stătea la capul mesei, cu Diane la dreapta și Lauren la stânga, în locul care, pe vremuri, îi aparținea întotdeauna celui mai mare copil, bunicii mele. M-am așezat la capătul mesei, între verișorul Oliver, de 7 ani, și o femeie pe nume Brenda, care s-a dovedit a fi instructorul de pilates al lui Diane. 32 de locuri la masă. Nu era o cină de familie, ci mai degrabă un tribunal, iar juriul era deja așezat. La ora 4:05, mătușa Ruth a sosit. Am auzit ușa din față deschizându-se, iar vocea lui Diane devenind brusc aspră, pentru o clipă, înainte de a reveni la modul de gazdă. "Ruth, ce surpriză!" "Sigur că este," vi-a spus Ruth, deja luând o scaun din zona dulapului și așezându-le între doi veri în mijlocul mesei. Nimeni nu a protestat. Nu argumentai cu Ruth Callaway. Avea 78 de ani, 1,57 de metri înălțime și o privire care putea opri traficul. Richard s-a ridicat să spună rugăciunea. A strigat și s-a apucat de spătarul scaunului. "Această casă este în familia noastră de 3 generații. Mama ar fi vrut să fim cu toți aici." A făcut o pauză, privirea i-a trecut peste masă, a trecut peste mine și a continuat. "Toți cei care aparțin aici." Am simțit privirea lui Ruth asupra mea, de la 6 scaune distanță. Sub masă, mâna lui Diane s-a mișcat spre antebrațul lui Richard. O strângere ușoară, un semn atât de subtil încât ai fi putut să-l ratezi dacă nu erai atent. Eu eram atentă. Richard a ajuns la paharul său, al 4-lea whisky, și nu era nici măcar ora 4:30. Pastorul Thompson, așezat la dreapta lui Diane, ca invitat special, și-a împreunat mâinile și înclinat capul. Într-o atmosferă plină de freamăt și zâmbete, toți cei de la masă și aplecară capetele în fața bucatelor, mai puțin eu. Privirea mea era fixată pe ușa dulapului din hol.
Curcanul abia fusese rătăiat, iar farfuriile erau pline. Zgomotul celor 32 de oameni care mâncau și vorbeau s-a șternut peste masă ca o ceață caldă. Timp de 45 de minute, nimic nu s-a întâmplat. Diane a început să povestească o istorisire lungă despre promovarea lui Lauren, care la doar 23 de ani devenise manager regional, cea mai tânără din istoria companiei. Aplauzele s-au ridicat în aer, iar Richard strălucea de mândrie. Apoi, soția cuiva, Carol Cret, căsătorită cu verișorul meu Dennis, s-a întors către mine de la capătul mesei. Și tu, Stella? Cum e la spital? Încă nu apucasem să răspund când Diane s-a plecat, plină de bunăvoință. Oh, Stella se ține departe de toți. A fost mereu independentă. A pronunțat cuvântul independentă, e ca și cum ar fi avut o semnificație aparte. Sunt bine, mulțumesc, am zis. Mă ține ocupată. Discuția a continuat timp de aproximativ 3 minute, când unchiul Gary, deja cu 2 beri în față, s-a uitat la tata de la capătul mesei. Richard, ești bine? Parcă ai ceva pe suflet. Tata fixa farfuria, tăcut. Sunt bine, a răspuns el, dar Diane a pus mâna pe brațul lui, apropiindu-se. Șoapta ei s-a auzit clar, cum se aud șoaptele în camerele liniștite, perfect audibilă pentru oricine asculta. E în regulă, dragule. Nu trebuie să duci asta singur în seara asta. Simțeam cum mi se îndreaptă coloana vertebrală. Ruth și-a lăsat furculița jos. Lasă-l pe om să mănânce în liniște. Diane s-a uitat la Ruth ca o pisică la ușă închisă. Ruth, asta e o chestiune de familie. Eu sunt familie. Tăcerea s-a șternut, o tăcere în care toți au devenit brusc foarte interesați de piureul de cartofi. Apoi Richard a apucat paharul cu whisky și l-a golit. L-a lăsat pe masă cu o lovitură puternică. Sunetul a străpuns zumzetul mesei ca un foc de armă. Toate privirile s-au întors spre el, s-a ridicat, împingând scaunul înapoi. Tata stătea la capul mesei, cu ambele mâini aplatizate pe lemn, așa cum stă un bărbat care încearcă să se mențină pe picioare. O soție a cuiva a spus, Richard, ia loc, mănânc o felie de plăcintă. Dar el nu s-a așezat. Am purtat ceva în suflet de multă vreme, a spus el, vocea lui era groasă, nesigură, plină de whisky și de 18 ani de glasul Dianei în ureche. Ea e independentă pentru că nu face parte cu adevărat din această familie. Cuvintele lui au căzut ca o palmă. Carol s-a oprit din mestecat. Dennis s-a lăsat furculița jos. Ce vorbești, Rich? A întrebat unchiul Gary. Tata s-a uitat fix la mine, iar eu am văzut o fărâmă din bărbatul pe care îl știam odinioară, cel care mă purta pe umeri prin livada cu mere. Ochii lui erau umezi, iar maxilarul strâns. Știam că undeva adânc în sufletul lui, știa că ceea ce avea de spus era greșit, dar a spus oricum. Am terminat cu prefăcătoria. Ea nu e fiica mea. Margaret nu a fost credincioasă. Știu asta de ani de zile. Camera părea că se deschide sub greutatea cuvintelor lui. O furculiță a lovit o farfurie. Oliver, în vârstă de 7 ani, care ședea lângă mine, a tras de mânecă mama lui. De ce, strigă unchiul Richard. 2 dintre mătușile mele s-au ridicat simultan și au început să adune farfuriile. Nu pentru că era vremea, ci pentru că nu știau ce altceva să facă cu mâinile lor. La capătul mesei, cineva a scos un telefon și l-a ținut ascuns sub masă, neștiind dacă înregistra sau trimitea mesaje. Unchiul Gary s-a ridicat brusc, fără să spună nimic, și a ieșit pe verandă. Diane, cu o țesătură în mână, și-a șters lacrimile, iar eu am realizat, privind înapoi, că ținea acea țesătură de când tata s-a ridicat. Așa că am rămas nemișcată, timpul părea suspendat. 10 secunde, 15, cea mai lungă tăcere din viața mea. Mâinile îmi tremurau în poală, ochii mă ardeau. Toată camera mă privea, așteptând să plâng, să strig, să fug. Apoi am simțit-o, pandantivul, colierul bunicii mele, călduț împotriva pieptului. Am pus șervețelul pe masă, am împins scaunul înapoi, iar zgomotul picioarelor pe parchet a sunat ca o ușă care se deschide. M-am ridicat.
Vocea mea a ieșit mai încet decât mă așteptam, dar mai fermă. Nu pentru că eram calmă, ci pentru că totul în interiorul meu se oprise, așa cum se oprește aerul înainte de o furtună. Dacă vrem să fim cinstiți în seara asta, tată, atunci să fim cu toții cinstiți. Am pășit departe de scaun, simțind cum toate privirile se îndreaptă spre mine. 31 de ochi mă urmăreau, furculițele suspendate în aer, șervețelele blocate în mijlocul unei mișcări. Singurul sunet era pașii mei pe parchet. Un pas, două, trecând pe lângă scaunele goale, pe lângă verișorul Denis și soția lui, pe lângă instructorul de pilates al lui Diane, care deja își căuta geanta. Stella, unde te duci? A întrebat Diane, cu o voce în continuare dulce, dar cu un subton fragil. N-am răspuns. Dulapul din hol era la 10 pași distanță. Am ajuns acolo și am deschis ușa. Mirosul bunicii m-a lovit, arome de lavandă și lână, cu ușoară notă de cedru de la vechile suporturi de pantofi. Am întins mâna după paltonul ei de iarnă. Degetele mi s-au învăluit în cutie, prăfuită, ușoară, obișnuită. Am ținut-o aproape de piept și m-am întors spre sala de mese. 31 de fețe, lumânări pâlpind, curcanul tăiat pe jumătate în mijlocul mesei, ca un centru absurd pentru cea mai proastă seară din viața mea. Diane se ridicase acum. Ce este asta? Îi întreba, fără urmă de dulceață în vocea ei, care devenise flată și dură. Ochii ei, fixați pe cutia albastră, s-au lărgit. O recunoscuse. Puteam să văd. Timp de 2 ani, căutase în această casă după moartea bunicii mele, răscolind fiecare sertar, fiecare raft, fiecare dulap, fără să găsească nimic important, pentru că bunica ascunsese totul într-un lucru obișnuit. Ruth a vorbit din scaunul ei, cu vocea calmă și echilibrată, așa cum vorbea timp de 40 de ani cu elevii neascultători. Diane, așează-te! Diane nu s-a așezat, dar nici nu a înaintat. Am pus cutia pe masă, între sosul de merișoare și lumânări, și am ridicat capacul. Pe vârf, pliat odată, sigilat într-o folie transparentă, se afla o scrisoare cu scrisul bunicii mele, tremurând, dar inconfundabil. Diane s-a mișcat repede, nu spre cutie, ci spre audiență, întorcându-se spre cameră cu palmele întinse, lacrimile deja curgându-i pe obrați. În acea seară, atmosfera era electrică, iar tensiunea se simțea în fiecare colț al încăperii. Diane a pășit înainte cu o eleganță care ascundea o furie mocnită, ca și cum fiecare gest fusese repetat în fața unui oglinz. Asta este exact ce i-am spus lui Richard, i-am gândit eu, observând cum vocea ei se ridica, plină de pasiune. De la prima zi, gelozia ei față de Lauren a fost evidentă, iar acum, această familie părea să fi continuat fără ea, lăsând-o pe Diane cu o rană adâncă. Cu un gest delicat, și-a apăsat o batistă la gât, ca și cum fiecare cuvânt ar fi fost o povară. Am dăruit 18 ani acestei familii. 18 ani și asta este tot ce primesc. A murmurat ea, iar câțiva din jur s-au mișcat în scaune, simțind greutatea emoțiilor sale. Brenda, prietena de la Pilates, a dat din cap în semn de compasiune, dar majoritatea privirilor erau ațintite asupra cutiei, nu asupra lui Diane. Poate ar trebui să ne calmăm, i-a început una dintre mătușile mele, dar Diane a reacționat rapid. Sunt calmă, vi-a răspuns ea, iar masca ei s-a crăpat pentru o fracțiune de secundă, lăsând să se întrevadă vulnerabilitatea. Apoi, și-a îndreptat chipul, revenind la expresia sa de neclintit, presând din nou batista la ochi. Richard, stând în picioare, părea că se sprijină de scaun, ca și cum acesta era singurul lucru care îl menține în picioare. Stella, așează-te! Nu face lucrurile mai rău. M-am uitat la el, la tatăl meu, omul care m-a purtat prin livezile de mere, dar care, în fața unei străine ce ștergea amintirile mamei, părea că se clatină. Eu nu fac nimic mai rău, tată. Nu eu am început asta în seara asta, i-am răspuns, îndreptându-mi privirea spre Diane. Uitați-vă, mereu transformă totul în problema ei. Taci a intervenit Ruth, iar vocea ei a tăiat aerul ca un clopot, nu cu zgomot, ci cu autoritate finală. Lasă-o să vorbească. În acel moment, mama lui Oliver l-a luat în brațe și l-a dus spre living, iar 2 dintre prietenele lui Diane și-au schimbat priviri, ca și cum ar fi simțit cum răbdarea se evaporase din cameră.
Am scos cu grijă scrisoarea din husa de plastic, iar scrisul bunicii mele s-a blurat pentru o clipă. Lacrimile îmi umplea ochii. Am clipește de câteva ori, încercând să mă concentrez, și am început să citesc. Dragă Stella. Vocea mi-a tremurat la auzul numelui ei. Am înghițit, am început din nou. Dragă Stella, dacă citești asta, înseamnă că lucrurile au devenit destul de grave. Îmi pare rău că nu am putut să repar asta în timp ce eram în viață. Am încercat, dar Diane este răbdătoare, iar tatăl tău este slab. Un sunet a venit de la capătul mesei, cred că era mătușa Carol, care a tras aer în piept. Mama ta, Margaret, l-a iubit pe tatăl tău până în ultima clipă. A fost credincioasă. A fost bună. Lucrurile pe care Diane le-a șoptit despre ea, le-am auzit. Pe toate. M-am oprit, respirând adânc. Cuvintele erau ale bunicii, dar furia din spatele lor era și a mea, furie pentru mama mea, care nu s-a putut apăra, care avea 19 ani de când nu mai era, dar era încă numită mincinoasă de o femeie care nu o cunoscuse niciodată. Și nu voi lăsa o femeie moartă să fie calomniată în propria ei casă. Marcus, verișorul meu, s-a plecat înapoi în scaun, acoperindu-și gura cu mâna. În această cutie am lăsat tot ce am putut aduna. Nu pentru răzbunare, Stella, ci pentru adevăr. Pentru că adevărul este singurul lucru care nu poate fi luat de la tine. Am așezat scrisoarea pe masă, cu mâinile tremurând. Întreaga cameră era cufundată în liniște. Puteam auzi cum lumânările pâlpâiau, iar vocea lui Richard, subțire ca un fir de ață, s-a auzit din nou. Mama era confuză la sfârșit. Nu știa cine era. Ruth l-a întrerupt, fără să ridice tonul. La 80 de ani, Eleanor era mai ageră decât majoritatea oamenilor din acea cameră, inclusiv Richard. Diane, cu brațele încrucișate, părea că ignora totul, considerând că vorbele unei bătrâne nu pot dovedi nimic. Dar privirea lui Ruth, hotărâtă și liniștită, îmi amintea de felul în care mă privea bunica mea. Mai e ceva în acea cutie, Stella. Continuă, m-a îndemnat ea. Am întins mâna în cutie și am scos al doilea plic, dintr-un carton Manila, cu marginile îngălbenite. Logul Hartford Genomics era tipărit în colțul din stânga sus, iar o dublă helix era desenată cu cerneală albastră, ușor estompată. Pe fața plicului, scrisul bunicii mele spunea pentru adevăr. Eleanor 2019. În 2019, bunica a organizat un screening de sănătate pentru familie. Boala de inimă este moștenită în familia Frost. Bunicul a murit de un infarct la 61 de ani. Vroia ca toată lumea să fie testată, am spus, aruncând o privire către tatăl meu. Tati, ai dat o probă de sânge. Și eu am făcut la fel. Toți am semnat formularele de consimțământ la cabinetul doctorului Perkins. Richard și-a frunțat sprâncenele, amintindu-și. Bunica ceruse laboratorului să efectueze un test de paternitate din aceleași probe. Mi-a spus asta. Am fost de acord. Am deschis plicul și am scos o singură foaie, ținând-o în lumina lumânării. Probabilitatea de paternitate, am citit. 99,998. În cameră nu s-a auzit o răsuflare. Așa ceva nu se întâmpla în filme. Ce s-a întâmplat, de fapt, a fost mai rău. Un tăcere lent, ca și cum aerul ar fi fost lăsat încet dintr-un balon. Dennis s-a plecat să vadă foaia, iar mâna lui Carol s-a dus instinctiv la piept. Marcus s-a ridicat din scaun, a făcut 3 pași către fereastră și s-a oprit, uitându-se în gol. Eu sunt fiica ta, tată. Tonul vocii mele era calm, nu se frângea, dar era mai trist decât mi-aș fi dorit. Întotdeauna am fost fiica ta, Diane. Oricine poate falsifica Hartford Genomics, i-a spus Ruth din locul ei, cu un ton de piatră. Eu am dus-o pe Eleanor acolo. Laboratorul păstrează probele. Au înregistrări. Sună-i, Diane. Sună-i chiar acum. Am așezat hârtia pe masă, cu fața în sus, lângă sosul de merișor. Asta nu este un document de instanță, i-am spus. Dar provine de la un laborator certificat cu probe stocate.
Și dacă cineva din această cameră are îndoieli, tată, poți merge mâine într-o clinică și vom face din nou testul. Eu voi plăti. Nimeni nu a vorbit. Tatăl meu se uita la hârtie, ca și cum ar fi fost o oglindă care i-a arătat ceva ce nu voia să vadă. A luat raportul de laborator, iar mâinile îi tremurau atât de tare încât hârtia făcea zgomot. A citit-o din nou și apoi a așezat-o jos, privindu-o pe Diane. Nu o privea ca un soț pe soția sa, ci ca un om care descoperise ușă încuiată pe care el însuși o construise. Mi-ai spus, vocea lui era abia un șoaptă. Mi-ai spus că nu era a mea. Diane și-a ridicat bărbia. Richard, am crezut-o Margaret a fost soția mea. Cuvintele au ieșit din el ca o bucată ruptă. 2 dintre mătuși s-au oprit în ușa bucătăriei, cu farfurii în mâini. Și Stella este fiica mea. Apoi, în fața tuturor, el s-a așezat. Nu intenționat, pur și simplu picioarele nu l-au mai susținut. Și-a pus capul în palme și umerii îi tremurau. Eu eram la 6 picioare distanță, destul de aproape ca să-l pot atinge. Toate instinctele pe care le-am dezvoltat în 18 ani îmi spuneau să fiu bună, să fiu răbdătoare, să mă apropii de el, apele vieții mă trăgeau, ca un curent puternic. Picioarele mele voiau să se miște, brațele să întindă ajutorul, dar am rămas nemișcată. A fost pentru prima dată când am ales să mă pun pe mine pe primul loc. Lauren a împins scaunul cu zgomot, ridicându-se fără să privească pe nimeni. S-a îndreptat spre ușa din față și a dispărut pe verandă. Ușa s-a închis cu un clic în urma ei. Diane continua să stea în picioare, să joace rolul, dar privirile spectatorilor se îndreptaseră spre altă parte. Richard, te manipulează. Oprește-te. A fost un simplu cuvânt, rostit de tatăl meu fără să ridice privirea din palme. Un cuvânt destinat femeii pe care o alesese în locul meu timp de 18 ani. Dar, în acel dinini, privind cum se destramă, nu simțeam victoria. Îmi apăsa sufletul greutatea acelor ani în care acel cuvânt a venit prea târziu. 18 ani, prea târziu pentru o silabă. Lumânările pâlpâiau, iar curcanul stătea neatins pe masă. Însă mai aveam un lucru în cutie. Am întins mâna și am scos, pentru ultima dată, obiectul dorit. Era un document fotocopiat, format din 4 pagini, agățate la colț, cu scrisul bunicii mele în margine. Acesta este un exemplar de la Alderman și asociații, i-am spus. Originalul este la avocatul bunicii, dar aceasta este ceea ce a vrut să știe toată lumea. Am început să citesc cu voce tare, secțiunea relevantă, cu o voce stabilă. Nu pentru că nu tremuram în interior, ci pentru că cuvintele bunicii mele meritau să fie auzite clar. Eu, Eleanor Marie Frost, fiind în deplinătatea facultăților mintale, modific prin prezenta ultima mea voință și testament cu următoarea clauză. Las reședința familiei de la 14 Maple Hill Road nepoatei mele, Stella Margaret Frost, în proprietate deplină și necondiționată. O șoaptă a străbătut sala. Doamne, nu am observat cine spune motivul. Am continuat. Fiul meu Richard a fost influențat în mod nejustificat în deciziile sale referitoare la primul său născut. Las casa de familie lui Stella pentru a mă asigura că va avea întotdeauna un loc al ei. Fața Dianei s-a făcut albă, nu roșie. Culoarea a dispărut din obrașii ei, ca apa dintr-un chiuvetă. Asta nu este valid, i-a spus ea. Richard mi-a spus că Eleanor a lăsat totul lui. Rea, încă așezată și calmă, a intervenit, pentru că ai ascuns scrisorile de la biroul de avocatură, Diane. Domnul Alderman a trimis 2 scrisori de notificare la această casă. Niciuna nu a fost răspunsă. A făcut o pauză. Mi-a spus el însuși. Întreaga cameră s-a întors spre Diane, ca un vânt care schimbă direcția. Nu brusc, dar inevitabil. Richard și-a ridicat privirea, ochii lui erau umflati, iar vocea ei era răgușită. Ai ascuns testamentul mamei mele. Diane a apucat poșeta de pe spătarul scaunului, iar gura ei s-a deschis, apoi s-a închis. Pentru prima dată în 18 ani, Diane Frost nu avea nimic de spus. Vocea arhei a urmărit-o până la ușă. Poți pleca, Diane, dar adevărul rămâne. Diane s-a oprit în prag, poșeta strânsă la piept ca un scut.
S-a întors pentru ultima dată. Mă așteptam la venin, dar ceea ce am primit a fost ceva aproape și mai rău. O rugăminte mascată sub indignare. Faceți o greșeală. Am dat cele mai bune zile din viața mea acestei familii. Marcus, care stătea lângă fereastră cu brațele încrucișate de la rezultatul ADN-ului, a clătinat încet din cap. Diane, hai, lasă-ne! 3 cuvinte, dar oboseala din vocea lui, dezamăgirea, purtau greutate mai mare decât orice discurs. Una dintre mătușile mele a luat un platou și a pătruns în bucătărie fără să se uite la Diane. O altă mătușă a urmat-o. Nu era o scenă dramatică, nici confruntare, ci pur și simplu sfârșitul. Așa cum femeile din Midwest încheie lucrurile, refuzând cu tăcere să fie în aceeași cameră. Diane s-a întors spre Richard. Vii. Însă el rămânea așezat, ținând în continuare raportul de laborator. Nu s-a uitat în sus. Am nevoie de 1 minut. Richard nu a spus nimic. Diane a plecat. Tocurile ei au răsunat pe treptele din față. O ușă de mașină s-a închis cu un zgomot sec, motorul s-a pornit, iar pietrișul a scrâșnit sub roțile ei pe măsură ce a ieșit din curte. Apoi, liniștea s-a șternut. 30 de oameni în sala de mese. Lumânările ardeau slab. Mâncarea se răcea. Nimeni nu știa ce să facă mai departe, pentru că nu exista un manual de etichetă pentru așa ceva. Niciun capitol intitulat Ce să servești după ce minciunile mamei vitreci se prăbușesc la masa de cină. Pastorul Thompson a pliat cu grijă șervetul. Cred că familia are nevoie de puțin spațiu, vi-a spus el, iar câțiva dintre prietenii lui Diane și colegii de golf au murmurat în semn de aprobat, adunându-și paltoanele, spunându-și la revedere cu voce joasă. Am ieșit pe verandă pentru a lua o gură de aer și acolo am găsit-o pe Lauren. Stătea pe prima treaptă, cu coatele pe genunchi, privind în direcție unde luminile de la mașina mamei ei tocmai dispăruseră. Nu plângea pentru Diane, știm bine. Lacrimile ei erau pentru ceva mult mai profund. Realizarea că viața pe care o trăia, familia pe care credea că o are, fusese construită pe o fundație pe care mama ei turnase venind timp de 18 ani. Și fundația tocmai se crăpase. Până la ora 19, casa era aproape goală. Câțiva rude zăboveau în bucătărie, împachetând resturile în folie, vorbind cu voci scăzute. Ruth spăla vasele la chiuvetă ca și cum ar fi fost o zi obișnuită de joi. Mâinile ei erau ferme, apa caldă curgea, iar fiecare mișcare era precisă. M-am așezat pe ultima treaptă a scării, cu telefonul în mână. Deja compusesem numărul de pe pagina de copertă a documentului. Gerald Alderman, avocat. A sunat de 4 ori. Voce înregistrată. Calmă, fără grabă. Ați sunat la biroul lui Gerald Alderman. Suntem închis pentru sărbători. Vă rugăm să lăsați un mesaj și vă vom răspunde în următoarea zi lucrătoare. Am apăsat telefonul la ureche și am încercat să mențin vocea stabilă. Domnule Alderman, sunt Stella Frost, nepoata Eleanor Frost. Am găsit cutia. Trebuie să discut cu dumneavoastră. Vă rog să mă sunați înapoi. Am închis, privind ecranul. Nimic. Confirmarea va trebui să aștepte. Richard stătea încă la masa de dinini, singur acum. Setările de masă fusese răstrânse în jurul lui, dar el nu se mișca. Părea un om așezat în ruinele a ceva ce el ajutase să fie distrus. Am trecut pe lângă el, îndreptându-mă spre scări, dar m-am oprit. Rămân aici noaptea aceasta, tată, în camera bunicii. Vom rezolva restul mai târziu. S-a uitat la mine. Ochiul lui era umflat și obosit, mai bătrân decât cei 58 de ani ai săi. Stella, eu? Nu în seara aceasta, tată. Am prins bine balustrada. Nu în seara aceasta. Am urcat scările către camera bunicii mele, deschizând ușa cu un sentiment de anticipare. Mirosul de lavandă mă învăluia, iar pe pat se afla plapuma pe care o avea din 1987. Pe noptiera de lângă pat, o fotografie înrămată cu mama mea, tânără și zâmbitoare, surprinsă în grădina din spate. Diane, mătușa mea, reușise să îndepărteze fiecare altă fotografie cu Margaret din această casă,
dar niciodată nu intrase în această cameră. M-am întins pe patul bunicii, ținând împotriva pieptului meu o cutie de pantofi albastră, goală. Își făcuse datoria. Totuși, nu am reușit să adorm, nu din cauza liniștii, ci din cauza unei întrebări care mi se învârtea în minte ca o pasăre care nu voia să se așeze. De ce a fost nevoie de 18 ani și de o bucată de hârtie pentru ca tatăl meu să se uite la mine? Telefonul meu a sunat la ora 8:14 dimineața următoare. Eram deja treaz. Nu dormisem cu adevărat. Camera era rece și gri, așa cum sunt diminețile din New England la sfârșitul lui noiembrie. Am răspuns la al doilea apel. Miss Frost, acesta este Gerald Alderman. Am primit mesajul dumneavoastră. Vocea sa era caldă, echilibrată, de om care a practicat legea timp de 40 de ani, fără a grăbi vreodată o propoziție. Am așteptat acest apel, i-a spus ele nu astăzi în mod special, dar, într-un final, l-am știut că va veni. Bunica dumneavoastră mi-a spus că se va întâmpla. M-am ridicat înșezut, trăgând plapuma în jurul umerilor mei. E real. Cautisul. E valabil. Este. Eleanor l-a semnat în biroul meu pe 14 septembrie 2020. Există 2 martori, amândoi membri ai echipei mele, nefiind rude cu familia, și actul a fost notariat. Ea a mai semnat o declarație de capacitate, iar eu am documentat personal starea ei mentală în momentul semnării. S-a oprit pentru o clipă. Am trimis 2 scrisori de notificare la casa dumneavoastră după trecerea ei. Niciuna nu a fost returnată. Niciuna nu a fost recunoscută. Am suspectat o intervenție, dar nu aveam dovezi până acum. Diane l-a interceptat, i-am spus eu. Asta se aliniază cu ceea ce suspectam și este ceva ce instanța de succesiune va lua în serios. Am expirat, simțind cum aerul îmi părăsește pieptul într-un mod care semăna cu ușurare. Ce trebuie să fac acum? Veniți luni la biroul meu. Am depus transferul prin probate. Ar putea dura câteva săptămâni, poate câteva luni, dar documentația este temeinică, Stella. Bunica dumneavoastră s-a asigurat de asta. Am privit pe fereastră, spre grădina din spate, acum neîngrijită, cu tulpini ofilite și pământ gol. Totuși, bordura de buxus pe care o plantase cu 25 de ani în urmă se menține în picioare. Mulțumesc, domnule Alderman. Nu mulțumi. A fost meritul lui Eleanor. I-a făcut toată munca grea. Am închis, am așezat telefonul pe plapumă și mi-am apăsat palmele pe ochi până când lacrimile s-au oprit. Apoi am coborât la parter să fac cafea, pentru că lumea continuă să meargă, chiar și după ce se destramă. 2 săptămâni mai târziu, aceasta era imaginea dezastrului. Diane angajase un avocat. Avocatul a analizat cautisul, martorii independenți, notariatul, declarația de capacitate și a refuzat să preia cazul. Nu era nimic de contestat. Bunica mea își construise documentele ca pe o fortăreață. Diane a sunat apoi pe pastorul Thompson, rugându-le să stea de vorbă cu mine despre iertare și unitatea familiei. Pastorul Thompson a privit-o pe Diane cu o politețe fermă, dar clară. Am fost acolo, Diane. Cred că persoana care are nevoie de îndrumare acum nu este Stella. În biserica din comunitate, vântul părea să schimbe direcția. De-a lungul a 18 ani, Diane fusese soția devotată, cea care l-a salvat pe Richard din tristețe. Însă acum, oamenii începeau să-și aducă aminte de detalii uitate. Momente mărunte, comentarii spontane care, văzute printr-o altă prismă, căpătau un alt sens. Întotdeauna a avut tendința să vorbească peste Stella la mesele comune. Oare nu și-a adus aminte când a uitat să o invite pe Stella la spectacolul de Crăciun? Comunitatea care a acceptat fără întare povestea lui Diane timp de aproape 2 decenii se apuca acum, în tăcere și cu un disconfort palpabil, să rescrie narațiunea. Telefonul meu a început să vibreze de mesaje. Marcus, bunica ta ar fi atât de mândră. Aunt Carol, îmi pare rău că nu am observat mai devreme. Unii au ales să rămână tăcuți. Nu-i judecam. E nevoie de timp pentru a recunoaște că ai fost păcălit. Alderman m-a sunat cu informație suplimentară. Existau scrisori de notificare interceptate.
Refuzul lui Diane de a răspunde corespondenței legale referitoare la moștenire putea fi raportat instanței de probate. Instanța ar putea să o sancționeze, posibil să o excludă din orice procedură viitoare legată de moștenire. Am ales să nu iau măsuri în acest sens. Voiam casa și adevărul. Asta era suficient. Apoi, pastorul m-a sunat în privat și mi-a spus ceva ce nu mă așteptam să aud. Acum 3 ani, bunica ta a venit să mă vadă. M-a întrebat părerea mea despre scrierea unui testament, dacă era lucru bun de făcut. Ce ai spus? Am spus că trebuie să-și urmeze conștiința și a stat în scaunul în care probabil că te afli chiar acum și a spus: nepoata mea va avea nevoie de armură într-o zi. Asta este tot ce pot să forjez. Am apăsat telefonul pe frunte și am plâns pentru prima dată de la ziua recunoștinței. Lauren m-a sunat într-o duminică, la 3 săptămâni după acea sărbătoare. Eram la masa din bucătărie a apartamentului meu, calculând dacă îmi permit să iau concediu fără plată pentru procesul de probate, când numele ei a apărut pe ecranul telefonului. Aproape că l-am lăsat să meargă la mesaj vocal. Dar apoi am răspuns. Bună, Lauren. Bună. Vocea ei era mică, mai tânără decât cei 23 de ani ai săi. Ai 1 minut. Am. Tăcerea a durat 4 secunde. Le-am lăsat să treacă. Simțeam că ceva nu era în regulă. A spus-o încet, ca și cum ar așeza fiecare cuvânt pe o suprafață, verificând dacă va rezista greutății sale. Doar că nu am vrut să mă uit la asta. Mi-am închis laptopul, dându-i tăcerea de care avea nevoie. Am văzut cum te-a tratat mama. Am văzut cum tata a încetat să te mai privească și eu am tot luat partea bună pentru mine. Camera, taxa școlară, locul de la masă. Respirația ei s-a oprit brusc. Îmi spuneam că nu e problema mea, că e între tine și tata. Dar asta nu e adevărat, nu-i așa? Nu, i-am spus eu. Nu este. Tăcere din nou, un oftat. Mama continuă să mă sune. Spune că ai furat casa, că bunica Eleanor era senilă, că ai manipulat pe toată lumea. Ce crezi? A fost cea mai lungă pauză a apelului. Apoi, foarte încet, am spus: ea cred că bunica Eleanor a fost singura persoană onestă din acea casă. Nu m-am grăbit să o consolez. Nu am adăugat presiune. Ea avea 23 de ani și povestea în care mama ei era eroină, iar eu eram outsiderul dificil, se prăbușise. Un astfel de moment de conștientizare nu necesită sfaturi, are nevoie de spațiu. Îți mulțumesc că mi-ai spus asta, Lauren. A fost un gest important. Nu știu ce se va întâmpla acum. Nu voi să-ți spun ce să faci în legătură cu mama ta. Asta e drumul tău. Dar dacă vreodată vrei să vorbim, doar noi doi, fără părți, voi răspunde. Bine. Bine. Am închis. A fost cea mai scurtă și mai sinceră conversație pe care am avut-o vreodată. Tatăl meu a cerut să ne întâlnim la o cafenea. Teren neutru. Am acceptat. Când am ajuns, el era deja acolo, într-un colț, la o masă. O cafea americano neatinsă în fața lui, ambele mâini înfășurate în jurul cănii, parcă încercând să se încălzească din interior. Arăta cu 10 ani mai în vârstă decât la Thanksgiving. Am răsfoit niște fotografii vechi aseară, i-a spus el, înainte să mă așez. Ai ochii bunicii mele. Ai zâmbetul Margheritei. A înghițit în sec. Cum am putut să uit asta? Mi-am scos paltonul, l-am agățat de cuier și m-am așezat în fața lui. Nu ai uitat, tata. Ai ales să crezi pe altcineva. A tresărit, nu dramatic, ci o mică contracție în jurul ochilor, ca lumina soarelui pe o rană. I-a început la 6 luni după nuntă, i-a continuat el Diane. Mi-a spus că a găsit mesaje vechi în telefonul Margheritei. A zis că nu vrea să mă rănească, dar că merit să știu. Se uita în cafeaua lui. Margareta era plecată. Nu putea să-mi spună că nu era adevărat. Asta era partea cea mai cruntă a întregii strategii a Dianei. Puteai să faci un test ADN oricând în 18 ani, tata. $100, 3 zile. Mi-a fost frică.
Nu ți-a fost frică că răspunsul va dovedi că ea avea dreptate? Mi-am păstrat vocea calmă. I-am datorat asta. Îți era frică că va dovedi că ea avea greșit, pentru că atunci ar fi trebuit să te confrunți cu ceea ce mi-ai făcut. Cafeneaua murmura în jurul nostru. Un blender, un râs, viața normală. Continuând. Îmi pare rău, Stella. Nu sunt pregătit să te iert încă, tata. Poate într-o zi, dar nu pentru că îmi spui că îți pare rău astăzi, ci pentru că te schimbi cu adevărat. A dat din cap. Nu a argumentat. Asta conta. Casa este a mea acum. Bunica a avut grijă de asta. Nu o voi vinde. Nu te voi da afară. Mi-am încheiat paltonul. Dar minciunile Dianei nu sunt binevenite în acea casă. Și dacă vrei să fii în viața mea, trebuie să-ți câștigi locul de acum înainte. Am lăsat bani pentru amândouă cafelele pe masă și am mers spre ușă, fără să mă uit înapoi. Nu din răutate, ci din autoprotecție, pentru că dacă m-aș fi întors și l-aș fi văzut plângând, probabil m-aș fi așezat din nou și aș fi început întregul ciclu din nou. Și eram sătulă de acel ciclu. O lună după Thanksgiving, documentele de succesiune erau în curs de procesare. Alderman a spus că totul este simplu. Câteva săptămâni, poate 2 luni, și transferul de titlu va fi finalizat. Între timp, începeam să vin la casă în weekenduri, nu pentru a o revendica, ci pentru a o aminti. Am petrecut o sâmbătă curățând camera bunicii mele. Într-o zi, m-am aventurat în dulapul din casa familiei, unde am dat peste 3 cutii de pantofi obișnuite, nu cele albastre, pline cu fotografii vechi. Am început să răsfoiesc amintirile. Stella, la doar 2 ani, pe umerii lui Richard, zâmbind larg la târgul din județ. Margaret, în grădină, cu pământ pe genunchi, râzând la cineva din spatele camerei. Și apoi, Elena Nar, care mă ținea în brațe în ziua absolvirii. Chipul ei radia de bucurie, fiind cea mai largă zâmbet pe care l-am văzut vreodată. Am strâns fotografiile și le-am coborât în sufragerie, unde peretele de deasupra șemineului era gol. Diane înlocuise toate fotografiile de familie cu peisaje abstracte cu mulți ani în urmă, lăsând în urmă doar amintiri fără chipuri. Am început să agăț fotografia lui Margaret, plasând-o în centrul peretelui. Mama, la 30 de ani, stând în curtea din spate, cu soarele jucându-se în părul ei. Apoi, am pus-o pe Elena Nar lângă ea. 2 femei care m-au iubit atunci când lumea părea că se străduiește să o facă. Din bucătărie, am sunat-o pe mătușa Ruth. Îți mulțumesc, mătușa Ruth, pentru că ți-ai ținut promisiunea. Vocea ei s-a rupt, dar a continuat. Ești atât de mândră, draga mea. Nu ai luptat doar pentru tine. Ai luptat și pentru Margaret. Richard dormea la parter, în casa pe care Diane nu avea voie să o pășească. Acceptase fără a contesta situația. Începuse să meargă la terapie, după ce pastorul Thompson îi dăduse o recomandare. Dacă asta va schimba ceva, nu știu. Asta era calea lui. Seara, m-am așezat pe verandă, în noiembrie, cu ceaiul cald în mână, pe aceeași verandă unde bunica stătuse timp de 51 de ani. În sertarul noptierei ei, am găsit o ultimă bucată de hârtie. Nu era un document legal, nu era o dovadă, ci o notă scrisă de ea. Stella, casa este doar lemn și ziduri. Tu ești căminul. Cu drag, bunica. Am pliat-o și am pus-o în portofel, în spatele permisului meu de conducere, pentru o simț de fiecare dată când căutam ceva obișnuit. În acea noapte, nu am câștigat. Nu există câștig atunci când tatăl tău te numește străin în fața întregii familii. Dar am încetat să pierd. Am oprit tăcerea care era confundată cu acceptarea. Am refuzat să las minciunile altora să-mi definească identitatea. Nu m-am mai autoardere pentru încălzi casa lor. Și, în cele din urmă, s-a dovedit că acea casă era a mea dintotdeauna. Dacă asculti asta și recunoști ceva, favoritismul, șoaptele, sentimentul de a fi șters din propria familie, vreau să știi că nu ești nebun. Este real. Și nu trebuie să câștigi dragostea care ți-a fost promisă de la naștere. Asta m-a învățat bunica mea. Nu printr-o lecție, nu printr-o confruntare,
ci printr-o cutie de pantofi albastră ascunsă în spatele pantofilor ei vechi, cu o scrisoare care apăra onoarea mamei mele moarte, cu adevărul pe care a fost destul de curajoasă să-l păstreze atunci când eu eram prea tânără pentru a-l salva singură. Iată ce am învățat acum că praful s-a așezat și pot vedea clar. Timpul nu este iertare. Iertarea necesită schimbare. Și limitele nu sunt ziduri. Sunt urșcula căte. Tu decizi cine primește cheia. Încă-l iubesc pe tatăl meu. Învăț dacă pot să-l iert. Uneori, cred că da. Alteori, stau pe veranda bunicii și mă simt din nou la 13 ani, în picioare, lângă o mormânt. Într-o lume în care iertarea părea o limbă străină, Stella a realizat că nu va mai implora pe nimeni să o iubească înapoi. Aceasta era casa ei acum, un loc încărcat de amintiri, unde 3 generații de femei Frost au păstrat vie tradiția. Bunica ei, mama ei și, acum, ea însăși. După atâția ani, pentru prima dată în 18 ani, simțea că îi aparținea cu adevărat unui loc casa aceasta, cu pereții săi plini de povești și cu atmosfera caldă a amintirilor. Îi oferea un sentiment de apartenență pe care nu îl mai experimentase de mult. Fiecare colț al camerei, fiecare fotografie veche adusă din vremuri de demult, părea să-i șoptească despre forța și curajul femeilor din familia ei. Aici, în acest loc sacru, a decis că nu mai permite nimănui să-i rănească inima. Dacă povestea Stelei ți-a adus aminte de cineva sau, poate, de tine însuți, nu uita să lași un comentariu. A trasat o limită, un contur clar al ceea ce era dispusă să accepte. Și dacă crezi că cineva ar avea nevoie să audă aceste cuvinte în această seară, împarte-le cu acea persoană. În descrierea acestei povești, te așteaptă o altă relatare captivantă, despre o mamă care s-a prezentat la nunta fiicei sale cu adevăr surprinzător, un adevăr pe care nimeni nu se aștepta să-l audă. Așadar, lasă-te purtat de valul acestor povești și descoperă frumusețea și durerea fiecărei experiențe umane.